Ok, deci în acest video vom vedea cum să setăm, de fapt, vom vedea ce sunt strategiile de citare automate pe care Google Ads ne pune la dispoziție. Pentru asta vom începe, în primul rând, cu cea mai comună și cea mai des folosită strategie de citare automată din Google Ads, aceea de maximizare a click-urilor, Maximize Clicks. Vom împărți aceste explicații în trei secțiuni, prima fiind obiective, după care funcționalitate și scenariu, să vedem când le putem pune în practică și cum funcționează aceste strategii de licitare. Acum să începem cu obiectivele acestei strategii de licitare, obiectivele de maximizare a click-urilor. Deci, obiectivele maximizare de click-uri se folosește această strategie de max CPC atunci când vrem să atragem trafic cât mai mult pe site-ul nostru. Și de ce mai des sunt folosită și întâlnită strategie de licitare PPC? În ce sens? Sensul în care stabilim un buget și să facem ca strategie de licitare max CPC. Deci, în urma acelui buget stabilit, Google va încerca să atragă cât mai multă lume pe site-ul nostru, alegând cele mai potrivite cuvinte cheie pentru cele mai potrivite biduri pentru cuvintele noastre cheie. Deci, Google spune Google, ok, vreau să cheltui 10 lei pe zi sau 20 lei pe zi, tu fa în așa fel încât să crești sau să scazi bidurile pe cuvintele cheie din campanie pentru a atrage cât mai mulți oameni pe site. Așa se putem seta maxim CPC, deci suma maximă de cost pe click licitată. Putem să setăm limita de lei sau dolari pe zi pe care vrem să o cheltuim, deci putem seta foarte ușor limitele. Și Google va avea cel mai mare control asupra sumelor de licitat. Deci, nu avem noi control asupra sumelor de licitat, dar avem control asupra bugetului, ceea ce este o mare diferență. Și ca scenariu, să zicem că vindem un produs fizic, iar noi nu avem destule date pentru a seta sumele de cost per click manuale. În acest fel se lasă o săptămână, două, trei până adună destule date, folosind această strategie de licitare, maximizare de click-uri. Și dacă nu avem destule date despre sumele licitate, putem lăsa Google să seteze automat aceste sume pentru maximizarea click-urilor. După ce vom avea destule date, putem într-adevăr să punem o sumă manuală cost per click pe care noi vrem să o setăm.